Psalm de Tudor Arghezi. Tare sunt singur, Doamne, și pieziș, copac pribeag, uitat în câmpie, cu fruct amar și cu frunziș, țepos și aspru în îndârjire vie. Tânjesc ca pasărea ciripitoare, să se oprească în drum, să cânte în mine și să zboare prin umbra mea de fum. Aștept crâmpeie mici de gingășie, cântece mici de vrăbi și lăstun, să mi se dea și mie, ca pomilor de rod cu gustul bun. Nu am nectare roze de dulceață, nici chiar aroma primei agurizi, și prins adânc între vecii și ceață, nu-mi stau pe coajă moile omizi. N-alt candelabru, strajă de hotare, stelele vin și se aprind pe rând în ramurile întinse pe altare. Și te slujesc, dar, Doamne, până când? De-a fi înflorit numai cu focuri sfinte și de-a rodi metale doar pătruns, de grelele porunci și învățăminte, poate că, Doamne, mi-este de ajuns. În rostul meu Tu m-ai lăsat uitării și mă muncesc din rădăcini și sânger. Trimite, Doamne, semnul depărtării, din când în când câte un pui de înger. Să bată alb din aripă la lună, să-mi dea din nou povața Ta mai bună.